Avem de aici la voi să vorbesc mult și vreau să mă ascultați. Și eu am o gură, dar voi împreună câte gure aveți? Da. Da? Am înțeles, bun. Multe, nu? Clar. Bine, atunci să-mi dau jos și ochelarii. Ca să vă văd mai bine. A, nu? Bun. Nu prea îmi place cum sună asta. Trebuie să acordăm și vocea un pic. Mi, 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 do, do, mi, do, mi, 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 sol, do. Nu chiar bine. Cred că am putea să stingem și luminile. Stați-vă de acolo, în spate. Da? Da, unde aveți întrerupătorul ăla? Departe. La păpa pisica? Așa! Perfect, perfect, cu ocazia asta mai facem și un pic de economie, nu? Da! Așa, bun. Acum să vă întreb pe voi dacă știți pentru ce am venit aici. Pentru că ai copit acolo. Pentru ce? Pentru că ai copit acolo. Așa este, bravo, aveți dreptate. Vai, dar voi le știți pe toate, nu? Da! De-aia veniți voi la grădiniță, nu? Ca să învățați lucruri, așa, așa. Ei, așa e, pentru asta am venit, pentru teatru de păpuși. Și uite, n-am venit cu mâna goală, mi-am adus și valiza asta a mea. Vă place? Da! Fain, nu? Uite, pe tine o să te rog frumos să vii aici, să stai la doamna în brațe. Așa. Perfect, ca să nu te plimbești, că eu mai alerg așa prin fața valizei și apoi să nu se întâmple accident, nu? Deci cum vă spuneam, valiza asta e faină, nu? Da! Da, să vă spun ceva. Valiza asta, chiar dacă pare așa o valiză simplă, nu e simplă deloc. E un pic așa mai, să vă spun așa, un pic mai... Mai magică, nu e magică, e obraznică. E obraznică. Face numai ce vrea ea. Numai ce vrea ea face. E obraznică. Obraznică. Uite, eu în fiecare dimineață, când plec de acasă, pun ceva de mâncare acolo. Și când o deschid, ce credeți că găsesc înăuntru? Lupu! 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 O mâncare în gură. E obraznică. Numai ce vrea face. Da? Uite, odată am pus acolo o bomboană, și când am deschis-o, ce credeți că am găsit? Lupu a mâncat-o! Lupu a mâncat-o? Da! Deci nu e obraznică? Da! Uite, vă spun acum, uite, eu cred că e obraznică, pentru că, uite, am pregătit acum o poveste. Vă plac poveștile, nu? Da, sincer să vă spun, mi-e un pic cam frică. Dacă o deschid și iese de acolo un crocodil. Sau mai rău. Dacă iese de acolo un... Un lup. Sau un dinozaur. Sau și mai rău. Dacă iese de acolo un crocozaur. Fiți atenți, ia, faceți un pic de liniște, așa, dați un pic că vreau să ascult. Voi auziți ceva? Nu! Nici eu. Ia, întindeți un ochi mai bine, ia. Se aude? Ce se aude? Lupul. Ia stați să mă uit. Stați un pic să mă uit. Fiți atenți că mă uit. V-ați speriat? Nu v-ați speriat? Eu m-am speriat, uite cum mă bate el, ia, tup, tup,
înțelegem greu de... Uite, eu dacă aș fi în locul vostru, n-aș mai deschide valiza asta. Dar ia asta spus, Dar vouă nu vă este frică? Nu! Dar cum așa? Adică cum? Adică voi sunteți curajoși sau cum? Da? Bine, ia să văd eu cât de curajoși sunteți, mă uit odată. Fiți atenți. Nu vă speriați, nu? Bine. Acum. Îți pregătiți? Haide. 1, 2, 3, 5! V-am păcălit? Deci cum facem? O deschidem? Nu. Nu. Ba nu. Ba nu. Ba nu. M-ați convins. O deschid. Dar să știți că o deschid numai pe răspunderea voastră. Am înțeles? Da. În cazul în care iese crocozaurul de aici, ce facem cu toții? Fugim! Bravo! Bine, deci sunteți pregătiți? Da! Hai! Vreți să mă ajutați și voi? Da! Voi știți să numărați până la... Până la trei. Știți, nu? Da! Bun, bine, bine, ia să vă aud, dar toți odată, ia, hai! Dar ce-ați făcut? Nu m-ați crezut, nu? Uite, poftim ce-am găsit acolo. Și acum ce să fac cu asta? Cum? Cum să mă îmbrac, să fiu caragios? Așa vreți voi? Ei. Hmm.
Thank you.
No.
Se educa un hechizo.
scopița roșie. Niam, niam. Da! E, e! Bada! Bada, bada! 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 Bine, atunci e bunica! Hop, așa! Buni! Bine! Stai. Opa, șapi. Stai. O,
Astăzi lupul cel flămând a fost văzut alergând prin pădure. Păi iar lupul ăsta? E, aujourd'hui, mon ami. Astăzi lupul flămând a fost văzut alergând spre bunica. Vai! Spre bunica? Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! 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 Petrică, vai! Mi-e frică, Petrică, vai! Bunicuțu! Hei! Bunicuțu! Hei!
În această emisiune, dragi spectatori, ați urmărit în direct și în exclusivitate cum lupul cel flămând a pătruns prin efracție în casa bunicii, mâncând-o pe aceasta împreună cu nepoțica sa, Scufița Roșie. Pentru mai multe detalii, apelăm la corespondentul nostru, vânătorul din teren. Aveți legătura. Că-i scris mereu să fie așa.
Visez ca mâncat și sunt sătul, dar bate vântul iar prin burta mea și stau acum la margini. Ne de drum, că poate aș căpăta ceva. De foame, dragii mei, e noaptea plin și când aș mânca. Noaptea se așterne peste noi cu somnul greu ca de vrea. De foame, dragii mei, e noaptea plin.